Salutare tuturor, sunt Jocuri din Teciun și astăzi să facem un nou episod de Brawl Stars, al doilea episod de Brawl Stars. Acum o să deschidem aici un chest. Nu ne-a picat nimic. Ar fi fain să ne pice o carte nouă sau să ne pice aici la Shelly, uitați asta. Acum o să jucăm cu Dynamite și o să jucăm tot aici, acum am jucat și data trecută. Eu acum joc filmez pe alt canal, pentru că de pe canalul ăla de la Jocuri Infinite, pentru că eu sunt Jocuri Infinite. Și nu pot să filmez, nu mai pot să filmez pe celălalt și într-un fel o să filmez pe ăsta, dar abonați care au fost pe Jocuri Infinite Ciunt să vină să abonează pe canalul ăsta acum, pe canalul ăsta. Bine? No, încerc aici să-l prind pe ăsta, dar mi-a murit coechipierul. Vreau să-l omoare pe tipul ăsta. O să încerc să îl prind. Aici. No, repede o să-l omorâm pe acesta și sper să câștigăm meciul. Ai, nu mă prinde. Petardă. Evident că trebuie să moară coechipierul meu. Ai, bobe, nu! Și am murit și noi și am pierdut trofei. 3 trofei am pierdut. Rău. Nu mai jucăm. O să jucăm pe solo și o să joc cu Roza. Și sper că vă plac videoclipurile cu Brawl Stars. O să mai jucăm și Minecraft și alte chestii. Un leon care o să mă omoare, că leon e legendară. Sper să mă lasă în pace. Dacă nu mă lasă în pace o să-l omor. O Jackie. Eu nu am, dar aș vrea să o am. O să-l omor pe acesta el primo. Aproape l omoram. Dacă nu, aș să-l omor pe bul acesta. Nu, mai bine, nu. Nu! Acum, aici, bine că am pierdut măcar 0 trofee. No. Hai că jucăm cu Daryl și o să jucăm la un gem grab. No. Aici sper să câștigăm și să nu pierdem din cauze ciudate. Direct pe Roza. Direct am luat un. Direct normal că un coechipier. Bine că-ți Daryl și la Daryl se încarcă foarte repede ultimata. Nu, a murit! Sper să meargă ăștia de la mine din echipă, să meargă să ia gemurile. A luat gemurile. Cele 5 gemuri. Sper să omoare pe Roza. Ai, nu, cum să mor? Nu, mori. Am ultimata oricând pot să-l omorâm pe ăla, pe Jackie asta. Nu! Las gemurile că mai am 8. Nu. Nu. Ajutor, omorâți-o. Ține apărat-o pe Nita, să nu moară Nita, apărăm. Nu putem să murim, dar e... Nu.
a murit, dar nu contează, pentru că iau puține gemuri și am câștigat. Și cine eu cărat pe toți? Nu, eu cărat ăsta. Am rang 20, că cu Daryl am jucat foarte mult. Aici am făcut 8 trofee ăsta. Eu în episodul trecut am spus că skinul acesta ar fi foarte fain. Și uitați, băgați-vă pe ăsta și o să vedeți ce o să bage. Da, nu știu engleză, dar o să bage pe Jesse. Un skin foarte fain. No. Și bine că uitați câte trofee am. Uitați doar. Și mai trebuie să fac 6000 de trofee ca să-l iau pe 8 bit. Și sper să îl ăsta. Dar voi ce spuneți? Să upgradez pe Nita, să-l upgradez pe Poco sau pe Daryl? Eu aș spune pe Daryl, pentru că uite, dar vreau să le upgradez, să fac pe el primul Sunday ăsta, pentru că uitați doar să pun pe Friends Game. Nu o să jucăm aici într-un fel ăsta, că nu o să jucăm deloc, pentru că aici o să jucăm cu bots într-un fel. Dar nu mă vă arăt aici că putem să ieșim. Uite, vezi, putem să dăm exit. Uitați, vedeți chestia asta. Uitați, eu mă duc la caracter, uite, vedeți, și pot să fac asta. Vedeți, asta o să vă arăt, că pot să fac cu el prima aia. No. Ia, un prieten de meu, Eddie GTF, dar e full, că are, cred că îl are pe acestea, că aceștia sunt cei doi prieteni. Bine, să nu se supere dacă el o să uite la videoclip. Bine, uitați, aici e încă un prieten, nu dau nume. Și aici e încă un prieten, nu dau nume. Și am uitat aici un prieten, încă un nume. Și am aici un grup foarte fain. Dar nu știu, unii au haide mare noroc. Spune, uite, are 2641 de trofee și are pe Crow. Aș vrea să am și eu norocul ăsta. Uite, și pe ăsta, uite, îl are pe Leon, liniștit acolo cu Power Up, uite, Ems, da, Ems are 10.000 și am 5.000 și ăsta are 6.000. Dar cred că aș vrea să ies din grupul ăsta și să caut un grup pe nume Waffe. O să caut V-A-F-E. Nu vârf, Waffe. V-A-F-E. Wafa. Și dacă scrie Wafa, nu contează, nu. Bine, o să mă bag eu în grup. O să mă bag eu în grup când ăsta. Dar până acum o să caut doar. O să ne facem noi un grup în următorul episod. Deci sper că dați acolo un like. Să vă abonați la canalul meu Jocuri Infinite Ciunt. Bine, Jocuri Infinite Ciunt, zic așa că s-a obișnuit pe celălalt canal. Dar să vă abonați la Adrian Ciunt, adică la acest canal. Bine, și dacă vreți la ambele canale, și la Jocuri Infinite și la ăla. Bine, pe ăla nu o să mai postez videoclipuri. Dar pe acestea o să postez foarte multe. Pentru că de pe, cum să vă spun, eu acum filmez într-un fel de pe o aplicație. Și pe celălalt Jocuri Infinite filmam de pe un telefon. Și telefonul ăla practic nu era a meu. Era a meu, numai că l-am dat. Și acum, mai asta. Dacă vreți, abonați-vă la canalul Adrian Ciunt. Și dacă vreți la Jocuri Infinite Ciunt. Dacă vreți să vă abonați, abonați-vă acolo. Da. Eu am fost Adrian Ciunt, dar o să spun în continuare Jocuri Infinite, pentru că cam așa o să se numească și dacă nu o să se numească așa, eu am fost Jocuri Infinite Ciunt, bye bye!